Salut, chemărițe, eu sunt Pana Gaming și azi vreau să vă arăt ceva important pe contul meu cel mare. Un schimb pe Brock care l-am cumpărat. Și încă ceva. O am pe EMS, fraților. Am cam chinuit-o leacă, chiar m-am chinuit. O am la rang 10. Ce e foarte tare. Și da, azi o cumpăr. Azi am zis ăla pe Brock care, bă, l-am cumpărat. Dar știți care e strategia mea? Să-l iau pe ăsta, cum îl cheamă? Surge. Strategia mea, bă, fraților. Bă, strategia mea. Eu m-am cheltuit, că eu știam, bă. Știu și eu gemurile astea. Când o să ajung aici, pam! Când o să fiu la 29, cumpăr și o să mi-l dă episod. Geming. Cartof Gaming. Farid Gabi It o să joc cu el azi. Că, na, o să jucăm și cu skin-ul. Cum, bă? What? Ok. O să joc skin-ul Brock. O să-i arăt așa. Îi scriu. Nu știu dacă știi română. Îți place? Îți place? Jucăm la duo. Nu ce misiune am pe la duo. La duo. Oh! Ok. Uite, mă, câte misiuni. Du-te, mă, câte... Fraților, azi putem să luăm un megabox. Fraților, azi putem să luăm un megabox. Oh my god. Oh my god. Putem să luăm azi un megabox, fraților? Da, putem. Sperăm. Urăsc mortisul. Urăsc mortisic. Zece Messi. Bă, da, chiar și nu știi. Poate chiar e Messi? Joacă și Messi? În jocul ăsta vechiuț. Mamă, de când eu mă joc Brawl Stars. Nu! Bă, cât de nap... Ce nap, bă, eu sunt? Bă, ce nap sunt? Nu mai joc cu skin-ul ăsta. Ok, eu să joc cu EMS. Nu știu de ce dau să joc cu EMS, că am puține cupe pe ea și sunt cu foarte puține cupe, ok? Ok, aș vrea cu Gabi It să joc cu el. Nu știu dacă o să mă vrea. Bă, nu cum! Du-te, bă! Du-te, mama, naibii, bă! Wow, am murit amândoi. Pe mine m-a omorât Pocolul. Bă, Poco, tu o să o vezi, mamă, și o să pățești tu. Cum ai ieșit? Nu trebuie să plâng. Nu mai are treabă. Păi, prost! Păi. Mă, și tu vii! Mă, că-s prost. Ok, da.
Ah! Hashtag. Wow, deocamdată, bă, nu mai joc în viața mea, bă. Bă, mi-i trebuie de ăștia proi, bă. Nu de ăștia nabi. Mam, dar chiar și eu sunt nab. Păi, copii, care? Hai, bă, că nu mi-a ajuns, ok. Bă, nu mai joc în viața mea la Brawl Ball. Gabi, eat, please. Accepting inviting. Emily, please. Wow. Text on channel. Am fost de asta? Am frate, ha. Eu. Oare 278? Nu mai vreau să mă joc cu Maximeron. Taci, mă! Spitic. Oh, yes. Oh, yeah. Yeah. Gol. Nu știu, cine știe, poate Lion Hyper? What? Nu mai înțeleg nimic. Erau aproape. Oh my god, ok. Ne stai și noi ca să ne mai învățăm pe noi. Ok. Lion Hyper a murit. Nu știu cum, dar a murit. Dar prost mai... Bă, da, dă gol! What? Da. Ok, să dăm în value Lion Hyper. Furemi, fratele meu, vreau pe Furemi. Ok. O să scriu salut, frate, bă. Salut. Ok, da, o să joc și eu așa. Ha, stai, dar și cu ăsta. O întreb pentru un prieten. Ok, trebuie să fac pe defend. Easy mai fac. Da, vreau să fac pe Nita. Să am ce cost, că 250. Da, ok. E bun. Că nu știam că ce trebuie să fac. Mai am puțin. Și fac și quest-ul. Mă fure. What? Vedeți voi, fraților? Am HP cu Furemi. Mă trebuie și mie câteva cupișoare, doar vreau și eu. Super Ranger Brock. Oh my god! Nu vreau să fac cu bărbața. Ok, nu mai treba. Prost, mai sunt prost! Furemi, pleacă de acolo! Furemi!
respawnez în 3, 2, 1. Bă, mi-i trebuie doar quest-ul să fac, ok? Am bug. Nu pasă. Nu pasă, cred! Mai trebuie încă 3000 să dau. Ok, frate. Ok, vedeți cum avem și cum am și eu. Logica, eu am cum se numește? Am cu gadget. Așa vreau să zic, gadget. Băi, mai trebuie 3000 să dau. Uite, pe ăla pot să mă duc. Dar nu o să fiu cel mai bun. Nu mă duc acolo, că acolo e Ionita! Ca ne potrivim. Și 8-bit în loc de... frame în loc de... Pac! Pac! Ok, eu am bug, nu știu de ce, dar am bug. Am cam nașpa. Internetul. Nu vreau să mor! Bă, am mai fi foarte perfect. Cred că am dat damage destul pentru quest. Nu știu ce, dar cred că am dat destul pentru quest. Mamă, da. Frate, dacă... Eu cred că m-au mai rămas acolo, leacă. Nu, frate. Dumnezeu să ne ajute! Că ne ajută! Am făcut și quest-ul. Să fac? Aș fac. Bă, dar cum vrei? Let's go! Bă, dar logică facem let's go. Bă, și-am zis și eu let's go. Îmi place cum... Nice! Fuck! Vreme, de ce n-ai făcut nimic, ha? Putea să bagă și... Nici să nu încerci. Vreme, dacă perdi, e din vina ta. Și ce-am? Eu avem pișele. Vreme, din cauza ta. Da-i, fraiere, și tu. Jocul ăsta, că tu ești cu baby care nu știi să-l controlezi, că nu știi, bă, ok? Nu știi să te joci cu el. Am mai fai foarte bun. Nu care e problema lor. Am hack. Se pare că am hack. Doar sunt oameni. Cred că era un Pokémon. Uite că acolo. Am murit, dar am omorât pe cineva. E bine, e bine. Bă, dar mai fai foarte bun. Eu am vrut să-l mor de bine. Roba ești! Easy peasy level squeezy!
bug, nu de ce, dar am o foaie foarte bun. Fraților, sunt care probleme. Că eu ieri m-am jucat la 55. Am luat-o pe EMS. Ce nu-i bine sau ce? Da, cine știe pe ieri. Ha, bă, mărlane, bă! Uite, mă. Cred că am avut maxim 2 oameni. Am o foaie destul de bună. Și îmi spune că îmi pare... What? Cum am omorât doar o persoană? Am omorât mai multe, fraților. Am văzut... Ați văzut și pe filmare. Să nu-mi zică ei că n-am făcut ce trebuie. Că eu mă supăr pe ei. Stam pe ei. O bas, dau lumina mai tare ca să vă cred că... Să vedeți mai tare. Bă, frate. Scuzați ce aici, scuzați. Dar mie nu mi-e foame. Scuzați. Ok, trebuie să mă bag în... Aici. Cu Furemi, care e un nab, se pare. Și are mai puțin cupe decât mine. Ok, Furemi, ești rău. Și cel mai rău om existent din lume. Wow, chiar. Goodbye. Hei, care-i problema mea? Let's go, frate. Yes, boy, yes. Frate, care-i problema? Dacă eu m-am dus la Wi-Fi cel mai mare, m-am dus acum la Wi-Fi cel mai mare din toată casa. Mă duc în camera unde eram prima dată. Oba! Promesând că doar m-am mutat. Eu nu am omorât pe nimeni, fraților. Pe nimeni. Pe nimeni nu am omorât, m-am speriat și eu de ceva. Hai mă, și acum aș dai și bag. Nu știu cu telefonul ăsta. Sau și cu Wi-Fi sau și cu browser-ul ăsta din 2020. O să cred că o să fac alt quest. Vreau unul simplu. Bă, extrem de simplu. El prima pot să fac cu el. Sau bounty. Hai la bounty. Nu zice ce, dar cred că la bounty o să pierd cu Brock. Că mereu pierd. Eu cu Brock. Da, vine și... Da, vine, bă, nu mă supăr eu, nică. Hai mă, acum trebuie să-mi apari. Cum a murit, nu pot să... Ha!
A, da, cam nabi. Bagă-ți plan! Hello? A! Ce mă uim, prostule? Nu-i cam prost, dar na. Hai, let's go, let's go. Oh, chiar ultimată, ok. Bă, dar chiar n-ajung, ești prost? Ok, da. Eu credeam că noi pierdem, dar nu. Nu e asta. Ah! Tu bă, tu de unde ai mai apărut? Nimeni nu mai trebuie să mai moară. E egal. Ok. Nu! Nu! Fraților, am pierdut că suntem nabi. Era în ultima secundă. Ah, nu urăsc asta. Taci tu. Care-i problema, bă, Bă, dacă Tara, stai acolo, nu vii la bază. Nu știi să joci sau ce? Uite, mă, că e un tic. Ha, mașinar tupeu. Hello, frate, bă! Ce mă, frate, bă? Gicu! A, Gicu! Glumeam și eu, Gicu, nu, stai chill. Hai mă! Bine. Nu te pe cu mine. Hello! De ce-s prost? Ok. Hello! Aduc-mi bombele lui. What? Yes! Oh my god, câștigăm! În sfârșit cu bug încă și cu bug. Ok, fraților, mai avem doar un meci. Oh my god. Nu știu, tot jocul iubit, te rog, Supercell sau Dumnezeu, sau bă, sunt... Nu vreau, n-am vrut Penny, că Penny de cu Splash o să ne omoară pe toți. Dar, bă, nu o să ne omoară prea mult. Așa eu știu. Cam așa. Păi, eu chiar așa știu. Bă, nu dă, mă, nu a da. Bă, dar de ce am bug? Nu-i cinstit. Hello. Mamă, dar mi-aduc aminte, bă, cât a evoluat jocul ăsta. Eu mă jucam în, nu știu când s-a pus, 2017. M-am apucat de Brawl Stars. Am bug, nu știu de ce, dar am bug. Ok. Yes! Oh my god!
Mă retrag. Pac! Bam! Nimeni nu spune cum e. Gata, îmi retrag. Cum, bă? Hello! E Shelly, da, e Shelly. Cum? Hello! Eu chiar n-am vrut asta. Ok! Nu e cam mici șanse dacă pun asta aici așa. Pe așa o bat. Mamă! Deschide Megabox-ul, fraților? Hai că-l deschidem. Mamă! Chiar curajos sunt de el. Bă, fraților, eu nu o să mă uit. Eu nu mă uit. Îmi pun mâinile la loc și cred că o să pice ceva. E important. Ok, stai că îmi pun mâinile la loc. Ce mi-a picat? Trebuia să mă uit, nu trebuia să dau atât rapid. Ok, mi-au picat. Oh my god! Am bani. Ok, pentru Colt. Și am pentru Ems. Și pentru Piper am. Dana. O să luăm și gadget. Și o să aștept. Pot. Așa. Ok. Bă, frate, eu chiar sunt bucuros. Am făcut și pe... cum o cheamă? Ems la Power 3. Chiar foarte bucuros. Ce scris, băieți? Welcome to book. Ok. Suntem 100 din... Intrați în clan, e super. Nu se permit înjurați kick. 7 zile nu sunt activ kick. Frate, bă. Făcă Moldova. Mă puteți... Mă puneți senior, vă rog. Puneți. Mă puneți. Senior. Pulăsă. Ne-am scos la băieți. Dar nu știu care-i președintele. Nu știu care-i președintele. Dacă îl vedeți, să-mi spune. Sosi Jope, uitați pe un Sosi Jope, Cristian. Cred că are mai mult copii decât mine. Cine știe? Super Cătălin, bă, așa mă cheamă și pe mine, Cătălin. În viața reală. Victorii infinite. Cât? Bă, fraților, cred că ăsta a vrut să facă, să coloreze. 68-le, dar eu îs 54-le. Bă, mă, please, senior, please. 13. Ok, fraților, cred că o să mă mai chinui să vin, să mă duc până la ta. Ok, are gadget. Că nu te mai la el. Bă, că dădea la solo, dar trebuia la duo, bă, ce n-am mai sunt. O să pun după. Frate, ai asta aici. De ce te mai chine? Acest meci o să fie ultimul din ziua de azi. Bă, nici să nu încerci. Da. Ne vedem data viitoare. O să închid meci, o să fac altceva și da. Ne vedem data viitoare. Goodbye.